taxiul pe străzi la 12 noaptea, beau și țip într-una și îmi blestem soarta. Nu mai am putere nici să te privesc și strada ți-o ocolesc. Du-mă taxi, du-mă unde vrei, dar te rog nu o lua pe strada ei. Când termin sticla, nu mă asculta dacă spun să mă duci la ea.